Ce n-am mers. Dragi abonați, bine v-am găsit pe canalul meu de YouTube. Aici ne vom juca Brawl Stars. Stați puțin, mi s-a blocat telefonul, am intrat pe ceva. Sora mea e nebună. Scuzați-mă că am ieșit afară. Hai, o dată Brawl Stars-ule. Eu sunt Gabi. Taci. Yes! Ce s-a blocat? E lag acum, nu înțeleg de ce, dar uitați-vă ce a apărut pe shop. Intră shop, a apărut Nani. 209, nu o să fac niciodată 209 și la Brawl Pass, cât ce mă? 249. Vreau să-l iau pe Gil, am trecut el, dar numai că nu mi le dă nici pe cele de sus. Așa că azi ne vom luta. Stai, ce le-am luat? Le-am luat. Am luat 60 de tokenuri și acum mai avem puțin și luăm pe tic. La 4000 trofee, deci, ce să spun, sunt cel mai bun. Nimic. Am crezut că aveam misiuni pe cineva. Ăsta damage strâns. Wow. Mai am puțin și fac 25. Am dat că nu mai vreau. Time to get constructive. 40. Eu să văd. Am pe cineva misiune. Aș vrea să-mi pice Nani din... Dar de când m-am conectat cu Supercell, din ce în ce mai rău e. Am și eu pe cineva care să se întreacă de rang 19. Cred că nu. Nu. Nu cu... Hai cu bă. Nu prea am strâns like-uri și eu vreau să strâng like-uri acolo așa. Știu că nu mă aud prea bine, dar asta e. N-am microfon gen special așa.
iertați-mă, îmi pare rău. Am pierdut gemurile alea pentru că am fost prea tâmpit. Mai dai și tu, mă, că nu e așa. M-am chinuit mult. Cum el, bă, frate, dacă el fugea? Mamă, ce mult și ce puțin mi-a dat. Hai, odată nu face nimic butoiul. De relevant să-i spun așa, mai îmi place să zic butoiul. Știi, în Brawl Stars, fără gemuri nu faci nimic. Ce naiba, nu putem să-i batem, mă? Ce naiba? Tot. Moare de naiba ea. Încă mai... M-am chinuit mult. Bă, fugi, mă! Puteți să faceți ceva în minutele astea? Ce mai, frate? Ne-am luat bătaie, ne-am luat țacă. Țacă ne-am luat. Faci că-ți dă și bani. Ia. Pot să iau ce? A, o ofertă de 30 de lei. Bă, am spus, jocule, că eu nu o să bag bani. Că nu am ce mâncă. Nu mâncă tot lege. Cultul merit. Ne vom găsi la un unboxing. Deschidem, nu știu, experiență. Dar nu s-a făcut pe niciunul. Nu. Mai am pe altceva misiune. Stai puțin. Da, aici am. O să fac misiunea pentru că am nevoie de aceste misiuni. Sper că în episodul de azi să luăm și noi un brawler, pentru că de când m-am conectat cu Supercell am avut numai ghinion. Deci nu vă conectați cu Supercell, chiar dacă
Chiar dacă aveți un risc să vă pierdeți contul. Păi, dar mă bate ăsta. Eu n-am un prieten, mă. Ăsta a murit chiar acum, când eu am nevoie de ajutor. Uite-l, bă, pe ăla. Lasă-l pe Poco. Tu nu vezi că mă bate toți pe mine, mă? Nu sunt mai bun. Toți cu nugești. Nici măcar n-ai făcut 5.000 de trofee. Bă, bă. Ba, n-ai făcut. Pentru că tu nici nu te joci. Locul 2, mă, 2 trofee sau 3 acoalea. Bine, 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 bine. Mega box. Fraților, mega box. Sper să pice 6. Stai. Vedeți ce v-am spus? De când m-am conectat cu Supercell, numai ghinion am avut. Nu se știe, s-ar putea să-mi dea și un brawler. Nu-i dă bauă. Nu mi-a dat nimic. Mi-a dat un șut în fund. Măcar mi-a dat bani să-i fac lui domnul acesta. Hai să ne jucăm și cu Penny. Hai tot aici. Pe Du. O să avem un brawler, cred că o să luăm în episodul de azi pe Tic. Deci noi v-am găsit la un episod de Măzgăleala Arsicană. Ăsta a fost un prost, deci eu am bătut pe toți. Și el ce mai a făcut? Cred că sau e fată. Da, e fată. Bă, chiar e fată? Nu e fată. Te rugăm. Te rog să te păcălească. Cât e în japoneză și eu habar n-am japoneză sau engleza. Bă, da, pe engleza, bă. Japoneză. Pe asta o știu. Fangio. Ce, mă? Fangio. Fangio nu există, mă. Dar nu există. În jocuri? Da. Nu există. Ce li se spune? Ce, mă, pot să bat pe asta? O să bufnesc de toți pereții. Atunci când ți-am spus să pleci, mi-am dorit mult. Fugi, bă, dar ce prost e ăsta? Am pierdut trofee, băga mea și piciorul. Mael. Nu știu dacă e. Sau... Cred că nu e nume de român. Ce face aia, mă? Pam. Am încurcat-o. Am încurcat-o și skin-ul meu aiurit nu face nimic. Ce naiba face asta dacă n-are nimic? Bă, dar toată lumea e așa de slabă. Dacă sunteți voi, îmi pare rău, dar numai că chiar nu știe să joace. Eu am murit, bă, nu putea să mai reziste câteva minute.
Adică eu desfăceam aia pentru cine, mă? Pentru tine. Pentru mine, mă, dar și pentru el, că îi dădea și lui. M-am luat bătăiță în gură. Bă, dar nu, bă, da. De ce n-aștepți, mă, că vreau să-mi dai și mie? Dacă nu mă pun eu acum pe tot, mai rup în două. Da, ți-ar sau să nu mă rup ei pe mine. Pentru că eu sunt slabă, mă. N-am nici măcar un... Lutușor! Dai, mă, bătaie, rup eu! Rup eu în bucăți. Ce-ai, mă, de ce frică, mă? Ăsta nu putea să facă nimic, mă, era dita mai rățoi. Am câștigat. Da, de acolo băte like-ul. Da, am uitat, mă. Holy shit. Bă, trebuie să-mi amintești tu mai de mult. Acum stai și milogește de like-uri. Și să se aboneze. Și abonatul. Vă rog eu mult, dați-mi like-uri și abonați-vă. Uite așa mă mirocesc, mă. Ăsta IHT Pink. Pe asta vrei, mă? Da. Nu-mi place, mă. Bă, roza, eu că-s bun cu ea. Dați-mă că filmez cu ăsta, uite. Cu ăsta. Pentru că eu nu pot să filmez normal. Adică pentru că e aia sau... Ce vreau asta de la mine, mă? O rup în bucăți. Așa. Nu fi slab. Are două. Trebuie să jucăm deștept. L-am bătut. Ce naiba de skin-ul meu? Scuzați-mă că tucet. Lutușor, nu vreau, mă, bătaie! Scuzați-mă că am țipat. Păi de ce s-a răgușit chiar acum? Eu trebuie să filmez! Dai, mă, trebuie să fugim de toți pereții ăștia, mă! Rupe-l, mă! Ce pui cu noi, mă, tu n-ai nimica, nici măcar zarzavat în oală, bă. Se spawnează în... I-am bătut, frate. E așa de greu. Fraților, trebuie să dau lumina mai încetă. E că termină bateria. Nu vreți să știți. Așa. Unde-i mingea, Gabi? Așa. O să facem mult. Ce? Deci n-a picat Nani. Mi-am dorit. Hai să facem, uite așa. Deci... pe cine să iau? Băi, de ce nu mai e Nani? Nani, unde ești? Am uitat aici. Apropo, Nani e fată.
Deci ne jucăm așa. Îmi place cu ultimata lui. Poți să o controlezi. Acum ai obstacole. Dacă bușești de ceva drona asta, cât lag poate să fie? Și n-am dat-o încolo. Bum. Exit. Așa. Ce să facem? Deci hai să vedem, ne jucăm cu cine? Așa. Apropo, a fost, l-am primit gratis pe shop. Toată lumea. Ia. Nu te vreau. Pentru că nu-i nume de român și nu te-aș lua. Apropo, dacă sunteți voi la care v-am dat, încercați din nou și scrieți-mi în comentarii, da? Așa, hai să... Aici. Vreau să fac și această misiune, să vedem dacă voi avea noroc. Dacă nu știu, o să fac ceva ca să mă deconectez de la Supercell, pentru că mi-a dus numai ghinion. Hai, Frank, să-i batem, să-i bușim de toți pereții. Dai mai și tu bătaie, nu fi fricoasă. Hai că o să luăm, hai să primesc. Ce naiba? Constein. Așa, i-am dat damage ca ăia să poată să-i dea bătaie, să-i bușească de toți pereții. Care? Ulala. Ia mama mea. Nu, și lasă-mă. Una a dispărut. 500 ar fi bune dacă le-aș lua. Mă chinui să le iau. Mai am puțin și fac 6000 trofee, chiar dacă trebuie să fac și 5000, dar îl ajung pe prietenul meu care... Am vorbit cu mami deocamdată. Fugiți! Ce face Frank? Știe că doar o să le pierdem și chiar n-aș vrea.
câștigat. Avem multe de făcut. Am observat că când filmam nu se vedea clar și acum am încercat să fac orice posibilitate și am făcut-o. Acum se vede mai bine. Sau poate că am avut noroc la videoclipul ăla. Și nu uitați să-mi dați like-uri multe și vreau să vă abonați acolo, pentru că nu s-a abonat cam aproape nimeni. Am doar 2 abonați. Știu că mă aud foarte rău și când vorbesc greșesc. Nu înțeleg de ce. Am emoții mari. Cum mi-am luat-o pe asta. Du-te, mă, nu-ți fii frică de o bătaie ca Frank ăla. Că eu dacă l-aș avea pe Frank, n-aș fi așa de tâmpit. Ui, cum mi-am luat-o pe asta în freză. Dați-mă bătaie lui prostul ăla. La ține gemurile că e bun. Nu-ți fii frică de șarlatanii aia, mă. Te apăr eu, orice ar fi. E și furtună, eu te apăr. Bine, dacă mă omoară Frank, eu n-am cum să te apăr. Fugi, că dacă le pierdem și bani, va fi numai vina ta. Ui, am uitat de alea complet. Eu încerc să le dau bătaie, dar dacă voi ziceți că nu, adică n-a zis nimic, dar cam nici nu faceți. Adică știți ce vorbesc. Așa. 8 trofee sunt binevenice. Bă, dar ce greu să mai facem misiunea asta. Deja m-am săturat de ea. Vreau să mai cumpăr de astea, nu mai am. Am unul care e maxat. Adică full. Cu tine nu. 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 Nici cu tine. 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 Nici cu tine, normal. Pe care aș vrea să mai fac. Zic pe cineva care amă mult. Hai cu Shelly. Și tot Jam Grab. Vreau să te fac full. Să te încarc. Hai mă, Bea, tu nu poți să tragi la țintă. Asta ne bate și la noi în bază, ce naiba. Bătaie, nu-ți fie frică, Bea. Așa, Bea. Dați-i bătaie, mă. Dă-i acum. Serios, cum te-a bătut?
Am dat ultimata aia greșit rău de tot asta tot aici. Bă, cât de șmecher te crezi tu? Aparent foarte șmecher și vom pierde acest meci pentru că am niște echipieri destul de aiurea. Tu ce-am de aici? Lasă-mă în pace. Nu jucați voi doi pentru că n-ați fost buni. Așa, foarte bine. Și foarte rău. Cum i-am luat? Să nu îndrăznească că obușește de toți pierieții. Nu! Suntem la com și de aia. La. Dă-i, Nita, dă-i. Și vei fi mornita. Sau o vei bate. Bum! Le iau eu? Bine, mă lăsați și pe mine în pace să iau niște gemuri gratis care apar. De ce m-am aruncat când era gemuri gratis acolo? De ce nu m-a aruncat? Ce bug mai e și ăsta? Eu le iau că sunt cel mai bun. Am zis că stau că-s bun. Și când îmi iau de la 1 ceva bătăiță. La. A fost la limită. Ce mult am primit de data asta. Cum doar 4? What? Eu cât mai avem? Deci, Brawler Box, Speed, Bănuț și Tic. Stai, la 5.000 trofee, ce Brawler ești? Ce Brawler? A, nu. Mega Box. Apoi pe tine la 6.000. Apoi 7 Mega Box. Și apoi pe tine. După aia numai Mega Box-uri. Am înțeles cum e treaba. Bă, dar gemuri nu știți aici. Hai să mai dăm. Am nevoie de această misiune. Capie gemul. Let's go get him. Așa e perfect. Așa bine că am pentru că eu nu prea sunt un safe să țin acele gemuri. E greu pentru mine. Sacană!
Să ții mereu schimb, cum i-am luat și eu acum. Goddammit. Am murit după cea cu 5. Sara Oscle, dați bătaie lui Bam. Au făcut deja redătorciu. Redătorciu. Tu că ai multe, du-te și ascult. Așa, eu am încercat măcar, deci să nu zici că n-am încercat, am încercat. Ce naiba? Cum așadar, Sfinte Sisoie? 10 și 1000 între se duce în pălărie. Cum nu se duce și se du? Da, du. Cam așa e proverbul ăla. Bine, nu e un proverb, dar l-am inventat eu. Ce? Let's go get him. Sora mea a început să vorbească. Trandrule, pata, poate pita, putum. Și de la aceasta vom pierde, bam, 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 bum. Bum. Aici. Avem și protecție puțin. No se puto, mama, nanam. Du-te, masca. God damn it. Next damn. Păi a bătut pe amândoi. Dar, du-te, Rina, pleacă de parte. Și de data asta am pierdut. Să mă lași în pace și pe mine. Aici încheiem acest episod, dragi abonați, dacă v-ați abonat. Dacă nu știu ce să mai vă zic. Pentru că eu n-am noroc să fac mulți abonați. Deci asta e. La revedere, pa, pa!